Salut! Astăzi o să vă arătăm un antrenament monstru de piept, umeri și triceps. Împreună cu Andrei, care mi-a promis că mă face ca el. Ia, fă și tu așa. Ia uite. Monstru. Zi. Așa ca mine. Hai! Bravo. Ține ritmul. Bun. Și. Bravo. Ușor. Și. Vezi că eu l-am spus la prietenii mei că sunt în perioada de bulking. Așa e. Ești în perioadă de masă musculară, de acumulare. Foarte bine. Hai să întindem mâinile sus. Bine, frate. Bun. Foarte bine. Bun. Sus. Menținem. Ușor, jos. Sus. Ține de ele. Sus. Asta e greu de controlat, trebuie avut grijă la ele. Am zis eu că mi-a zis el. Ține de mișcare. Încet. Controlat. Jos. Controlat. Și jos. Hai să ținem un pic aici sus. Și jos. Bravo. Sus. Maxim. Și jos. Hai. Să ne permită și greutatea. Adică să fie o greutate care să-ți permită să faci treaba asta. Perfect. E viața mea.